Salutare la toată lumea, este Denisa, astăzi facem un ATV vlog cu Raul. O lăsăm pe el să pornească. Hai, pornește-o. Și de aceea, Niche, bă, dar mai am în jos, așa-i? Nu știu. Păi tu știi unde stă la mine? E. Mai Și pănaci? unde? Pănaci? La Lavinia. Până la Lavinia. E. Ok, îl lăsăm pe el să întoarcă și... Măsui? Urcăm? Stai un pic, îți spune-o când e gata. Stai să mă pregătesc. Gata! Ține-te cu mână. Da, da. Stai un pic să bag așa. Pa! Oh. Mă va daua ca să meargă mai fain un pic. Jarule! Nu mai striga. Nu mai striga. Ora pușcă de gal. Șanț? Se turează mai greu pentru că e băgat într-a daua și a daua nu-i făcută prea pentru penzi. Să-i pui titlul la filmarea asta, ATV vlog. Cum se numește? Off-road. Off-road, da. Asta este aici șanț. Aici sunt, cred că, foarte multe șanțuri. Da. Dai să bag într-a întâia, ca să putem ieși panta. Întâia e ca și un 4x4. Ea face mai urât ATV-ul. Când vom coborî la mare, vom coborî cu a treia. Nici nu se va auzi motorul măcar. Așa. Ca daua. Bă, nu-l văzui, bă! Ține numai bine, e telefon, dar pe ține nu să mi se vadă cormanul cum conduc. Bine. Ține înainte. Încetă-i! Stai că sperii chiar, aha. Bă, aici jicodile astea de câine. Dă-le vântului. Vedeam, că dacă nu tragem cu roțile peste ei. Ăsta e a meu, ăla ale Lavinia. Mai sus! Până aici. Șațul? Ai văzut? Ui, la linie. Ia, bă, dau jos. Nu te cheame, filmează înapoi. Paca, întâia și paca, Aici ridic. a treia. Și nici nu se mai aude motorul. Bă, da, hai de grijă, Raule. Te teame. Te speria că nu-s ca Andrei. Cionule, nu ține mă să mi se vadă cormanul. Ține înainte. Dar auzi că nici nu se aude motorul, deci că mi-am oprit. Aici ai șanț. Și aici băgăm a doua. Pac, am trecut. Lăsăm cu a doua, nu mai băgăm într-a treia. Că așa la fiecare șansă stă schimb, știi? Și nu-mi prea place. Frâne avem un. Să opresc. Am și pe față, uite. Bine, pe față nu sunt de senzaționale pentru că nu mi le pun să prindă foarte tare, fiindcă te poți duce în bot. Domnule, Vezi că e de asta. o, ce cheame. Și am până unde mai mergem? Până acasă, direct. Și mai ne dăm? Nu mai. No. Numai când mergem la magazin. Da, da. Vom reveni cu partea a doua când vom merge acasă. Stai, vezi. Ce cheame, mă. Taci să sperii. Tu ce crezi că eu sunt ca Andrei? Dar nu-mi filma bordul aici la... Aici n-ai ce să filmezi. Că nu s-a prins niciun bec sau ceva să cânge. Că muzica pe asta n-are Vezi rost. că aici o să fie foarte.
4 roți, îți. Da. Urcăm pe aia parte. Nu ne băgăm pe aici, știi? Ca să fie ceva off-road. Dar nu mai ținem aici, măi. Că tu îmi filmezi? Vezi că e șans. Aici atunci asta. Deci fii atent. Am trecut așa. Și poți și băga sub el. Hâț, Johnule, hâț. Și acum plecăm cu hâțuleanul în jos. Da, un pic. Nicule, mai ai ceva treabă cu noi? Mai ai ceva treabă? Mă sun dacă cumva, că noi m-am acasă, ne mai jucăm. Lăsăm ATV-ul. Da, am și consoli, dați. La nu te! Hai mă, nu sta pe grătarul ăla. Pe mine nici nu mă îngheși. Bă, stai mai în față. Dar vreau să mă crecez. Vezi că aici are șans. Aici au parcat el. Johnule, hâț. Aici. Johnule, hâț. Da, un pic. Veni să ții. Foarte bine. Oh, ciocuri! Ce fain, de acum a picat. Wow, ce? Ține în spate cum... Nu ține la raubă, ține în spate cum parchezi. Uite aici mi s-a prinde becul, air sau neutru. Ține în spate, mă. Dă-i. Ho. Dă-te tu. Felicitări, domnul. Cam atât a fost cu acest ATV vlog. Știu că... Nu, atât a fost. Va veni și partea a doua. Da, va veni și partea a doua. Eu nu opresc camera, pun, dar dau să-mi ies să oprească. Noi când mergem în jos? Să termini cu Claia, știi? Ok, o să ne întoarcem data viitoare. Pa!